Din partea lui Ionuț Demere, pentru băiatul lui Petru Așer și pentru fata lui Sierra, cele mai adevărate vorbe, vorbe la secundă, așa cum îmi place lui Ionuț de la mine, Mario Emblema. Să știe! Cine e puterea mea? Băiatul meu și fata mea. Ia-uzi, Ioane! Așer al meu și Sierra, puterile din viața mea. Ce spune Ionuț? Să-mi câți Mario de ei, să-mi câți copiii mei. Nu mai beau, nu mai oftez, e Sierra și Așer. Ce spune Ionuț? Copiii mei, copiii mei, lumina mea și ochii mei. S-a terminat cu lumea când o văd pe Sierra, când o văd pe fata mea. Doamne, și pe-al meu băiat, Așer e ochii mei din cap. Of, n-au valoare banii mei, copiii mei sunt ochii mei. Cea mai frumoasă melodie pentru Așer și Sierra, Așer și Sierra, pentru copiii lui Ionuț Demere de la mine, Mario Emblema. Cele mai adevărate cuvinte. Ia-uzi cum vine, Ioane! Dar n-ar fi fost copiii mei, oh, ce mai plângeau ochii mei. Dar sunt un tată realizat, am și fată și băiat. Am și băiat, am și fată. Ce spune Ionuț Demere? Și nu mai mor niciodată de dragul la copiii mei. Vreau să rămân lângă ei, le fac orice poftă vreau, ca ei să lumina mea. Sierra și cu Așer, de-aia nu mai țip și nu mai zbier, de-aia nu țip, de-aia nu zbier. Ține-mă, Doamne, putere, nu-și cer vreo mare avere, vreau să pun copiii bine, pe Așer și Sierra, că sunt tinerețea mea. Pe Sierra și Așer, pe Sierra și Așer, pe Așer și Sierra, s-a terminat cu lumea, ăștia doi sunt viața mea. Oh, la